găsit! Intrăm astăzi în culisele unui sport mai puțin cunoscut în țara noastră, dar care a reușit să pună în ultimii ani România pe harta mondială. Invitatul meu de astăzi este domnul Gabriel Marin, președintele Federației Române de Cricket. Și da, vorbim despre cricket, iar în interviul următor veți afla care sunt perspectivele Federației în 2025 și cum evoluează cricketul în țara noastră. Bun găsit și mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația ca să discutăm despre un subiect, hai să spunem, mai necunoscut la noi în România. Vorbim despre un sport inedit, să-i spunem. Este vorba despre cricket. Sunteți președintele Federației Române de Cricket, dar haideți să înțeleagă puțin cei care se uită la acest interviu ce este cricketul și cum a ajuns el în România. Cricketul este un sport foarte răspândit, aș putea spune, și cu un număr de practicanți incredibil. Cred că se apropie de în jurul 1 miliard de jucători. Este practic al doilea sport jucat în lume după fotbal. Acum, din nefericire, nu este în egală măsură cunoscut pentru că regionalizarea este foarte, foarte puternică. Nu numai în România, dar fac o paranteză, și în Europa este destul de puțin cunoscut. Asia e cea mai mare piață și generează cel mai mare număr de jucători, dar e răspândit în egală măsură în Asia-Pacific, deci Australia, Noua Zeelandă, în Africa. Africa de Sud este una din marile puteri ale cricketului. Și există chiar în mod incredibil o zonă de succes care sunt Caraibele, care candidează în competițiile internaționale sub numele de Indiile de Vest, West Indies, și care au dat campioane mondiale, deci au fost jucători de mare valoare. Și de ce spun că e miraculos? Pentru că cele două Americi, America de Sud e o țară a fotbalului, iar America de Nord e o țară a sporturilor lor, baseball, basket, fotbal american, cu totul și cu totul altceva. Dar, repet, este un sport cu un număr foarte, foarte mare. Federația Internațională are iarăși un buget mai mare decât NBA-ul, de exemplu, mai mare decât fotbalul american. Cer scuze. Nu e problemă. Au un buget imens. Și în Europa, în ultimii, aș putea spune, 10-15 ani, a început să crească. Acum 15 ani în Europa nu era aproape nimic. Pe măsură ce populația europeană a îmbătrânit și au început să apară imigranți, au venit și cu obiceiuri, inclusiv obiceiuri sportive. În România a fost un pic diferit, dacă mă întrebați cum a ajuns cricketul în România. Eu, de exemplu, nu sunt jucător. Eu am jucat basket, am cu totul și cu totul altă pregătire, altă asta. Dar băiatul meu, care a făcut liceul în Elveția la un boarding school englez, sportul era național, era cricketul. Așadar, în anul de grație 2007, am stat amândoi nopțile și ne-am uitat la campionatul mondial de cricket din West Indies, adică, ce vă spunem, în Caraibe. Și care a fost unul dintre cele mai reușite campionate mondiale. Am reușit să învăț regulile, care a fost cel mai complicat. Și, spre surprinderea mea, care aveam impresia, poate ca și dumneavoastră, că este un sport lent, plictisitor, am înțeles că în momentul în care înțelegi ce se întâmplă pe teren, te captivează, devine addictiv, deja ești dependent. Și acum mă duc cu plăcere să asist la forma lungă de joc care durează 5 zile. Nu mă plictisesc, poți să stai 8 ore, fiecare fază are farme cu ei. Deci e o perioadă de inducție, deci trebuie să înveți un pic ce înseamnă acest sport. Sunt reguli grele? Sunt multe reguli în acest sport? Cricketul nu este un sport elitist, e un sport foarte popular. De asta, paradoxal, în țări foarte sărace, a spune Bangladesh, Pakistan, India, Sri Lanka, copiii învață de mic. Este un sport care nu necesită o bază materială foarte... Se poate juca oriunde, pe un maidan, pe stradă, într-o sală, oriunde vrei poți să joci ceva.
Bine, nu formele competitive. La fel ca și fotbalul. Poți să-l joci oriunde, nu e limitat. Dacă vrei să joci basket, îți trebuie. Și un coș. Exact, adică sunt sporturi care necesită o bază materială mare. Nu, dar regulile trebuie să le înveți de mic. Dacă le înveți de mic, sunt simple, sunt clare, nu sunt... Dacă încerci după un anumit moment, da, poți să pară un pic complicat. Într-o oră, două și mai ales dacă stai lângă cineva care îți explică, începi să înveți. La ce nivel ne situăm acum în România ca și număr de jucători legitimați, să spunem? Sau... Aș sări un pic la poziția noastră, care sunt foarte mândru. Deci noi am pornit practic în Aș fi vrut să o las mai pe sfârșit poziția legată de, bănuiesc, de faptul că sunteți și într-un for european. Nu, mă refer la poziția noastră a Cricket România în clasamentul mondial, care e o mare realizare. Deci noi în 2008 nu exista absolut nimic în România. În 2009 au fost primele discuții cu niște prieteni de-ai mei, un australian, un indian, de fapt doi australieni, un indian, un pakistanez. Am stat și am zis, hai să facem și noi ceva în România organizat. Eu venind dintr-un sport bine organizat, care e basketul. Așa că am făcut un NGO, o fundație de cricket, după care în 2010 am zis hai să devenim federație dacă vrem să intrăm în circuitul competițional. E un proces, durează vreo 3 ani, 3-4 ani. Am aplicat la Ministerul Sporturilor, după care am făcut niște pași, că e o procedură. După 3 ani de zile, Ministrul Sporturilor a acceptat și am putut să avem Federația Română de Cricket, care este o persoană juridică de interes public, care funcționează sub autoritatea Ministerului Sporturilor. În momentul respectiv am avut posibilitatea să facem și o cerere de aderare la Federația Internațională de Cricket, ea se numește ICC, International Cricket Council, și echivalentul lui FIFA. De ce spun că îmi face plăcere să mă aduc aminte? Că în mai puțin de 10 ani România a ajuns de nicăieri până pe poziția a 38-a din lume în anul 2023. Deci nu anul trecut, anul celălalt. Surprinzător. Din 110-115 federații naționale care erau atunci. În cei 38 intră și puterile mari, adică India, Australia. În Europa cred că eram în primii 5 la momentul ăsta. Și suntem foarte mândri de acest lucru. Bun, anul trecut am coborât un pic, am fost pe locul 51 pentru că nu am avut o activitate foarte intensă la cricket de femei, care era una din cerințe. Anul ăsta vom recupera în 2025. Există niște condiții anume ca să devii... E un sistem foarte clar de promovare, de punctare la competiții. Anul trecut, de exemplu, am fost la limită să intrăm în grupa finală de calificare la Cupa Mondială. Am avut un turneu final cu 24 de echipe în Italia. România a ajuns în finală și am pierdut în fața Italiei, care aveau, mă rog, asta e durerea noastră, 2 jucători australieni naționalizați italieni, dar erau australieni, erau veterani, ne-au snopit în bătaie, noi fiind amatori aici. E foarte, foarte interesant ce spuneți și am să vă întreb cine sunt jucătorii de cricket din România, din ce zonă vin ei, ce au fost înainte, ce sporturi au practicat? Bun, evident, fiind un sport sportul are origini engleze, dar dezvoltarea explozivă a fost în Asia. Evident că au fost foarte mulți jucători asiatici, dar în egală măsură au fost 2 jucători din Australia, cred că am avut încă un coleg de-al nostru din Pakistan, care au fost implicați și, bineînțeles, din Anglia, un cetățean englez. Jucătorii la ora actuală vin din imigrația asiatică în România, dar spre deosebire de alte federații europene, în România am introdus un sistem de cote. Deci 30% din jucători trebuie să fie cetățeni români.
Nu ne-a cerut-o nimeni, am decis noi intern, pentru că vrem să promovăm cricketul și cu jucători români. Și iată, suntem foarte mândri, avem la momentul de față 2 jucători foarte buni, în jur de 18 ani, pe care îi pregătim să intre și în circuitul profesionist la momentul ăsta. Și, bun, avem și jucători români, asta vreau să spun, pentru că am fost în alte țări unde campionate naționale se jucau cu greu găseai o față albă sau localnică sau asta. Nu asta este obiectivul nostru. Obiectivul nostru este să creăm un traction local. Ambițiile noastre sunt mari, vrem să deschidem și la UNEFS, la Academia de Sport, de Educație Fizică și Sport, o catedră de cricket. Negociem acum să preluăm o curiculă, deci un program de 2 ani, de la o universitate, cred că din Australia sau din Anglia, pe care să o implementăm aici. Și atunci vom avea și mai mulți antrenori și, evident, mult mai mulți copii localnici. Avem terenul, cred că v-am spus, în Moara Vlăsiei. Nu știu dacă... În afara interviului am avut o discuție, da. Deci a fost și o investiție, mare investiție în cricket în ultimii 10 ani. Cred că se apropie de 2 milioane de euro. Dar avem acum 300 de copii în Moara Vlăsiei și comunele limitrofe, cu 2 antrenori locali pe care îi pregătim. Sunt copii în jur de 13-14 ani și încercând să, de fapt, ceea ce încercăm să facem în 2026 să avem primul lot național sub 19 ani. E statul român un partener în ce v-ați propus să dezvoltați, să investiți? Da, eu fiind fost jucător de basket aproape profesionist, știu bine lumea sportului în România. Cu excepția fotbalului, care are un regim complet separat și fotbalul nu are nevoie de bani de la guvern și de la minister, că fotbalul se finanțează singur. Ministerul Sportului are într-adevăr o sarcină foarte ingrată de a împărți bani la, nu știu, vreo 50-60 de federații. Unele extrem de, nu știu, exotice. Dans sportiv, pescuit, mă rog, fel și fel de... Numai la arte marțiale, cred că sunt vreo 7 federații pe diferite flavoruri de arte marțiale. Da, luăm niște bani de la minister în fiecare an, conform legii. Avem și justificare. Sunt cam 5-600 de jucători la ora actuală, peste 20 de cluburi și Moara Vlăsiei, și profit de ocazie ca să vă invit. Începând din aprilie, fiecare weekend, de fapt jumătate din săptămână e full. De joi până duminică seară sunt meciuri. Vin spectatori? Au început să audă despre fenomenul ăsta? Nu atât spectatori, dar în această investiție este și un tur de televiziune și facem streaming greu. Avem canalul nostru de YouTube, suntem preluați de site-uri străine, mai puțin spectatori, pentru că dincolo de stadionul respectiv trebuie să avem tribune, pe care nu le avem încă. Avem un proiect, de fapt nu noi, avem o cooperare excepțională cu Consiliul Local din Moara Vlăsiei. De fapt, ei au aplicat la CNI pentru investiția pentru stadionul în sine, facilitățile stadionului. Proiectul nostru proiectul lor a fost aprobat. Așteptăm acum să intre la finanțare un proiect cam de 4 milioane, până în 4 milioane de euro, cu vestiare, cu o sală de curs, cu o sală indoor de jucat iarna. Deci perspectivele sunt destul de bune. Da, să vedem unde putem să găsim. Dar nu stăm, ca să mă întorc unde ați spus, nu stăm foarte mult pe finanțarea de la stat. Ea e limitată. Nu știu, anul trecut cred că am avut în jur de 300.000 de roni finanțare de la minister. Foarte greu să finanțezi mișcări de juniori, echipe de juniori, antrenori, fără să mai vorbim de turnee, de deplasări, de toate astea. Așa că baza noastră sunt banii care îi prind de la Federația Internațională și foarte mult de la sponsori locali. Sunteți și în conducerea Asociației Europene de Cricket. Cum ajută poziția dumneavoastră cricketul din România?
Asta începusem să vă spun înainte de interviu, a fost o mare victorie a cricketului european. Dacă luăm ca analogie fotbalul, Federația Internațională de Cricket are o competiție majoră care se numește Cupa Mondială. În schimb, nu au existat competițiile regionale, cum ar fi campionate europene, cupe europene, Champions League, ceva de genul ăsta. Nu a existat nimic până la ora actuală. Așadar, adică s-a vorbit de vreo 3 ani și jumătate se vorbește de o organizație europeană care să preia rolul UEFA, adică să organizeze aceste competiții. Și a fost ședința Congresul Mondial în Sri Lanka, în Colombo, în vară, și acolo ne-am adunat, s-a făcut un comitet de inițiativă în care a intrat și România. Am avut prima întâlnire la Roma în noiembrie pentru statut și în decembrie la Paris s-a anunțat crearea acestui European Cricket Association, care este echivalentul UEFA. Ce înseamnă acest European Cricket Association? Înseamnă că mai multe meciuri pentru țările din Europa, au fost 6 membri fondatori, dar sperăm că anul ăsta să avem cel puțin 15-20 din cele 35 de federații europene să vină să ni se alăture. Așa a fost și la fotbal. N-au intrat toți de la început și vom organiza primul campionat european în ultimele 2 săptămâni ale lunii iulie. Nu știm încă la ora actuală, avem 3 țări au mai rămas în organizare: Parisul, Roma și Bucureștiul. O să vedem. O victorie să fie la București. Să știți că e mult mai cinic problema de costuri. S-ar putea să fie la București pentru că Parisul e foarte scump vara, Roma este și mai scumpă vara din cauza turismului și sunt probleme, adică costurile de cazare, de accommodation, transport sunt foarte mari. Din fericire, Bucureștiul e cam pustiu vara. Deci prețurile la hotel vor fi mai bune și bugetul acestui prim campionat va fi mult mai mic. În plus, în prima săptămână a lui septembrie vom avea și primul campionat european feminin, probabil în Grecia, unde, vremea ar fi ceva mai bună. Da. Mai bună. Avem jucătoare de cricket în România? Românce? Avem 2 sau 3 fete din Moara Blăsiei, de la școală, care au demonstrat că au talent. Problema noastră e că odată ce ating 18 ani trebuie să ducă ori în câmpul muncii, ori se duc la școală și deja sunt mai puțin disponibile pentru jocuri. În schimb, ce am reușit să facem? Am reușit să identificăm în Anglia și în Australia cetățeni români. De exemplu, eu sunt foarte mulțumit că liderul echipei de băieți naționale de băieți este domnul Adrian Lascu, a căror părinți s-au născut la Făgăraș și au emigrat în Brisbane, în Australia. E un băiat la 25 de ani, este solid, a jucat, cred că, în lotul de juniori în Australia, deci foarte, foarte talentat. Dar având pașaport românesc, în campionatul european campionatul mondial preliminare din Italia din vară, a venit și a jucat pentru România. A fost la limită să fie jucătorul turneului. La fel la fete avem și vorbește românește, înțelege tot, că în casă la ea se vorbea românește, da? Avem similar o fată, Rebecca, care părinții ei au fost români și care este în Southampton. Foarte bună, foarte, foarte bună, cred că e în primele 50 de jucătoare din Europa și care vine și joacă pentru că e cetățean român și vine și joacă pentru România. În general, ca să ai o națională bună, trebuie să ai niște lideri. Și am încercat ca liderii respectivi să-i găsim să fie și români. Pentru că nu e așa, trebuie să arătăm și să și promovăm România. Exact. Și nu, cu tot respectul, nu poți trebuie să ai un jucător român care să fie român. Știți cum e? Să mănânce sarmale, să bea țuică, ca să
poți să te identifici cu el. Ăsta e erou românesc în sport. E greu să aduci un expatriat și să-l prezinți, bineînțeles. Ca și jucător ale echipei Exact, române, da. exact. Dar știți cum, eu sunt mândru la Cricket România, încă un lucru care poate să pară absurd, faptul că n-am avut conflicte naționale. Deci a fost greu de armonizat. O situație la un moment dat complicată între indieni și pakistanezi, după care o situație complicată față de jucătorii români. Și dintre toate federațiile europene, Cricket România n-a avut niciodată o problemă din punctul ăsta de vedere. A fost întotdeauna o situație armonioasă, n-au existat bătălii interne, n-au existat lupte, n-au existat conflicte. Poate și pentru asta, în momentul în care a fost ședința de constituire la Paris, am fost votat ca primul președinte al Federației Europene. Eu zic că e o mare onoare și pentru sportul românesc. Pe de altă parte, lucrurile nu vin de nicăieri. A fost și investiția foarte mare din Moara Vlăsiei, din stadion, din toate astea, adică am putut să arătăm ceva la momentul respectiv, dar, repet, a contat și foarte mult și situația stabilă din cricketul românesc. Pentru că tot vorbeam despre Asociația Europeană. Din păcate, așa cum spuneam și la începutul discuției, în România a mers destul de greu să prindă acest sport. Unde a prins cel mai bine în Europa? Nu vorbim de țările consacrate, de asta am spus doar Europa. Europa e o țară a fotbalului, a handbalului, a basketului, dacă vreți, dar nu atât, a fotbalului în principal. Au fost două surse de jucători de valoare. Unul a fost imigrația legală din India, Pakistan, Sri Lanka. Și să știți că sunt, cum să spun eu, jucători și persoane extrem de echilibrate, de cultivate, de sofisticate. Dau un exemplu. Capitanul echipei naționale a fost câțiva ani de zile președintele lui Deloitte România, Ahmed, care era pakistanez. După care a plecat Ahmed, a venit Saad, care a fost președintele procurmentului de la OMV. Adică e o lume bună, nu e o lume, cum să vă spun așa, peiorativă. Nu, sunt chiar oameni de bună calitate care joacă cricket. Deci o sursă a fost imigrația legală. A fost pe partea cealaltă un lucru care era într-un fel predictibil. O mare parte din jucătorii sud-africani, care din rațiuni, din afinități culturale și de limbă, s-au dus în Olanda. Pentru că limba Afrikaans știți, de la buri, de la toate astea, ei au fost practic olandezi. Foarte mulți jucători sud-africani care au vrut să plece din Africa de Sud s-au dus și joacă acum pentru Olanda. E o creștere artificială, pentru că Olanda nu are jucători olandezi crescuți de ei, dar sunt jucători sud-africani foarte, foarte buni care joacă acolo. După care federațiile puternice au fost, repet, cele care și procentual au avut cel mai mare număr de imigranți, că au avut bază de selecție, da. Italia are peste 2 milioane de imigranți, care mai 80% vin din Asia și care tot joacă cricket, deci au o bază de selecție. În plus, vremea e foarte bună, că problema e și cât e de mare sezonul. Exact. Și de asta dezvoltarea bună a fost în Italia și în Spania, unde sezonul e lung, pentru că poți să joci și vara și iarnă, nu sunt diferențe foarte mari. M-aș întoarce, de asta spun că eu sunt foarte mândru de nivelul cricketului din România, care, într-un fel onest, a fost mult și chiar și peste așteptările mele. Deci eu nu mi-am închipuit vreodată că România o să ajungă în primii 50. N-aveam tradiție, n-aveam jucători, n-aveam nimic, n-aveam infrastructură, n-aveam nimic. Iată totuși că mai e puțin să fac 20 de ani, dar vorbim de 12-13 ani, progresul în România a fost remarcabil. Și să sperăm că va fi și mai remarcabil de aici încolo, având în vedere că încercați să faceți cunoscut acest sport. Încercăm să-l facem cunoscut și poate că mai mult decât ori altceva avem niște rezultate.
avem niște rezultate, să fim în primii 5-6 în Europa contează foarte mult, în contextul în care noi avem numai jucători români, adică români. Nu avem naturalizați, nu avem australieni, nu avem indieni, nu avem... Sunt niște jucători de nivel mediu, dar eu zic că totuși 20 ceva de cluburi, România a fost și în competițiile la nivel de cluburi foarte bine poziționată. Eu zic că și colegii noștri din bordul, că nu e, să știți, federația nu e un om. Colegii noștri și colegii mei din bord au făcut o treabă foarte, foarte bună. Acum, întrebarea dacă vă putem ajunge în primii 25 ar fi următorul obiectiv din lume. Trebuie să mai găsim niște, știți că o echipă, v-am mai spus, se construiește în jurul unor mentori. E băiatul acesta din Australia, Adrian, foarte bun, Rebecca e foarte bună, să vedem ce putem construi în jurul lor. Și pentru că am ajuns în acest punct al discuției, să concluzionăm și să-mi spuneți care ar fi țintele dumneavoastră, ale federației, nu neapărat ale dumneavoastră personale, dar și ale dumneavoastră pentru 2025. Române, da. Români, că vorbim de români. Anul ăsta sezonul competițional la nivel mondial e destul de redus. Calificările vor începe în 2026. Deci asta e o șansă pentru Federația Europeană, că avem intervale de calendar disponibile pentru meciuri. Obiectivul nostru evident este să participăm la prima ediție a campionatului european și chiar o să vă invit, când probabil în următoarele 2-3 săptămâni o să știm sigur, să participăm, să luăm un loc cât mai bun, pentru că va fi o vizibilitate mare la acest campionat. Încercăm să recuperăm în toamnă pentru fete, adică să avem o echipă competitivă la feminin pentru campionatul european feminin din septembrie. La fete avem, v-am zis, această fată foarte bună, pe de altă parte jucătoarele asiatice pe care le avem au un nivel de volatilitate, vin pleacă. Dar încercăm, avem cam 6-7 jucătoare stabile în momentul de față și încercăm să urcăm la 11. În același timp încercând să luăm la școlile, în special din Mora Vlăsiei, să găsim câteva... Exact. De mici. Avem speranțe, am văzut câteva fete foarte talentate, dar sunt la 13-14 ani. Trebuie să mai treacă vreo 2-3 ani ca să înceapă să capete experiență și să putem... Care ar fi vârsta optimă de la care ar putea să învețe cricket copiii? Aș începe de la altceva. Aproape în orice țară din lume există un sport cu o minge și cu un băț. E de la baseball, de la ce vreți dumneavoastră, noi de la oină, de la... național, oină. Avem, apropo, o cooperare foarte bună cu Federația Română de Oină. Am mai luat fete de la oină și le-am făcut, cum ar veni, o a doua specializare, să joace cricket. Pentru că, spre deosebire de oină, cricketul e un sport internațional și poți să călătorească, poți să mai... La oină, din nefericire, ești limitat la spațiul național. Și cu domnul Nicu Dobre, președintele Federației de Oină, un om absolut deosebit, avem chiar o cooperare deosebită. Am investit și noi, am luat câțiva antrenori de-ai lor, le-am învățat bazele. O să vedem, dar cooperarea va rămâne cu Federația de Oină. Acum sunt niște sporturi premergătoare cricketului. Tenisul, de exemplu, care în principiu e același lucru. Lovești cu o bâtă, o minge. Deci dinamica sportului e aproape similară. Deci sunt niște sporturi ajutătoare cu care poți să defilezi. Deci ar putea, practic, începe și de la vârste mai fragede. Noi avem mai multe forme. Bâta de cricket e o bâtă grea. Și noi avem o zonă care se numește softball sau quick cricket, în care joacă cu niște bâte de plastic, care sunt foarte ușoare. Și am pentru copii.
copii, da, cred că am donat peste 2000 de bâte, istoric vorbind, de plastic cu care poți să joci, cu o minge de tenis, cu o minge de burete, o chestie de genul ăsta. Ca să intri cu bâta mare și cu o minge hard, după părerea mea, înainte de 14-15 ani nu poți, e foarte complicat. Ca să, similar, dacă vreți, și la basket. Nu-ți duci copilul la basket la 7-8 ani, la basket îl duci după 12-13 ani și numai dacă are puterea să arunce mingea, chiar e contraindicat. Deci, ca să vă dau un răspuns, pot să încep la orice vârstă, dar jocul cu bâta reală și cu mingea reală după 14-15 ani. Mulțumesc tare mult, cred că ar mai fi multe de spus despre... Sunt multe de spus și trebuie să vedeți, în principiu. Cu siguranță ne vom mai reîntâlni, să mai avem și alte interviuri. Mulțumesc mult pentru această discuție extrem de interesantă și vă urez succes, să fie 2025 un an... Eu vă mulțumesc pentru interes și profit să vă invit și la primul campionat european, sper să fie în București și să avem chiar vizibilitate mare la asta. Doamne ajută, mulțumim tare mult! Eu mersi mult!